Hai să vorbim astăzi un pic despre interpretarea mandalei personale. Sigur, cei care ați fost pe la cursuri, ați înțeles că este vorba de interpretarea unei numerograme, care are o variantă grafică de afișare, mandala, de interpretarea parametrilor radiesteziei multidimensionale, dar și de o interpretare rapidă a numerogramei rezultate în urma unei analize de tip numerologie yoghină, numerologia luminii, numerologia Akar. Toate cele trei împreună sunt utile și oferă o interpretare mai bună a unei anumite persoane, a profilului unei anumite persoane, a lecțiilor pe care le are la nivel de sine, la nivel de suflet, a ceea ce ar mai avea de făcut ca să-și îmbunătățească viața sub toate aspectele. Sigur că întâi și întâi este bine să aflăm care este misiunea personală. Iar misiunea personală o observ aici, încep cu centrul mandalei. Misiunea personală este un albastru sau un 2. Deci misiunea personală a acestei persoane este aceea a relațiilor, a smereniei, a inserării corecte într-o ierarhie, a învățării, raportării la o altă persoană. Iar una din întrebările puse este tocmai de ce nu merg mie relațiile. Când facem o interpretare, suntem siguri că, da, în general, cum să spun, dispuși să spunem doar părțile bune. La urmă, așa și este frumos să spui omului tot ce are el frumos ca potențial. În același timp, ca lucrurile să fie utile respectivei persoane, trebuie să încerci să-i spui și pe unde greșești. O persoană care are la nivel de sine o misiune de a se integra într-o relație. Fiind vorba de o doamnă, de a accepta o anumită formă de relație cu energia masculină, de a se raporta la soț, la tată, la frate, la șef, la profesor într-un anumit fel. De a își obține puterea cuvântului ca ordin și ca rugăciune. De a manifesta credința. De a fi șefă și de a asuma răspunderea în locul în care ajunge să fie șefă. Toate astea împreună sunt aspectele, nu să spun, de misiune și interpretate, enunțate pozitiv. Dacă tot această persoană ne întreabă de ce nu merg relațiile, înseamnă că a manifestat mai degrabă aspectele negative. Că lecțiile pe care le-a avut de învățat, nu le-a învățat și de-a lungul vieții, modul în care s-a raportat la energia masculină, la șef, la partenerul de viață. Nu a fost cel mai grozav de pe lumea asta, așa că relațiile nu merg pentru că nu sunt învățate lecțiile. Nu se manifestă suficientă smerenie, adică ascultare față de cel ierarhic superior și respect față de cel ierarhic inferior, grijă față de inferior. Nu este cultivată puterea cuvântului și nu este asumată răspunderea în viață. Și răspunderea de a fi șef, de a avea inițiative particulare, dar răspunderea față de toate aspectele vieții, aspectele de zi cu zi ale vieții. Mai văd aici că tot la nivel de sine exista darul de a avea copii. O frumoasă carismă personală pe acest plan. Știu din interpretare că persoana despre care vorbim are copii. Deci partea asta la nivel de sine s-a realizat. Și mai știu că aici, mă uit, am
niște înzestrări care, dacă nu sunt folosite, devin piedici, devin capcane. Aici este vorba de acel galben, acel 4 de mustață. Este vorba de muncă, de bani, de aspectele materiale ale vieții. Dacă persoana se raportează corect la aspectele materiale ale vieții, lucrurile vor fi perfecte. Calitățile vor spori. Dacă nu se raportează corect la aspectele materiale ale vieții, adică refuză și să facă sport, și să muncească fizic, și să dăruiască altora ceva făcut cu mâinile ei, atunci o să apară niște dificultăți. Dificultăți pe care le și menționează. De ce am eu blocaje financiare? Dacă persoana ne anunță că manifestă aspectele negative, atunci pot să mă aștept ca și carisma personală să fie de fapt mai scăzută, atunci pot să mă aștept ca și lecțiile legate de răspundere, de relație, să nu fie nici ele foarte bine învățate. Deci, pe lângă o mai bună raportare la elementul masculin, la energia masculină, pe lângă asumarea răspunderii, aici trebuie vorbit și despre asumarea efortului fizic, de a munci, de a călători, de a construi. Și de asemenea, aspectul fizic, raportarea corectă la aspectele fizice, apropo de bani, de la muncesc corect, la am grijă când împrumut bani, fie că îi iau, fie că îi dau, ca să nu greșesc la acel capitol. De ce nu pot menține voința, mai întreabă persoana. Voința, deja intrăm și în zona sufletului și ar fi aici de privit deja și celelalte lucruri pe care le avem ca date care pornim în interpretare. Sunt valorile radiestezice. Aici, în stânga, gradul de sănătate față de sănătatea perfectă la naștere a persoanei. De ce nu pot menține voința? Mă uit că pe ceacra a 7-a, valorile sunt relativ mici. Asta înseamnă că persoana nu are o bună legătură cu ghizii spiritual, cu dimensiunile superioare, deci nu are o intuiție foarte bună. Omul care nu are o intuiție foarte bună nu are încredere în ce se întâmplă, nu are încredere nici că găsește un loc de parcare, dar aminte să aibă răspunsuri la întrebări importante, dar pe care nici nu le-a pus, de care știu ghizii spirituali și care ei se ocupă să-i ofere, cum să spun, răspunsul corect și în felul ăsta omul capătă încredere și își manifestă voința. De asemenea, aici, la nivelul ceacrei a doua, am o valoare foarte mică. Valoarea asta foarte mică vine, nu poate menține voința, vine de la nivel de sine. Persoana încă nu știe, nici la vârsta asta, încă nu știe exact cine este. E nedumerită, nu are încredere în sine. Încă își pune întrebarea, cine sunt eu? Nu poți să manifesti voința, nu poți să susții voința pe perioade lungi de timp, nu poți să te impui în fața celorlalți, mai ales când ai și lecția asta a autorității și a asumării răspunderii, cât timp tu încă te întrebi cine sunt eu. Tu nu ești sigur de tine. Și atunci n-ai cum să-ți manifesti voința, pentru că nu știi pe ce poziție te plasezi. De unde manifest eu voința? Cine sunt eu ca să îmi impun cuvintele, faptele, voința în fața celorlalți? Și eterna întrebare, cum o pot redresa pentru a duce la îndeplinire misiunea personală.
ar trebui văzut cu ce lecții karmice vine dintr-o altă viață și atunci lecțiile karmice, care le-am tot aici puse ca parametri, îmi spun că sunt foarte multe lecții pe plan emoțional. Și atunci, primul aspect al redresării ar fi să văd în urmă, să vedem împreună în urmă și mai ales persoana, să-și facă o autoanaliză a greșelilor pe care le-a făcut pe plan emoțional. Pentru că și din trecuturi vine cu multe lecții neînvățate. Probabil că a pierdut mult pe plan emoțional, pentru că nu îi merg relațiile. Probabil că sunt și alte aspecte emoționale ale vieții care nu sunt mulțumitoare. Emoții prea intense, supărări, despărțiri, pierdere de persoane apropiate. Unele dintre ele resimțite ca o pedeapsă, ca o plată karmică, ca un canon. Ele ajung să fie plăți karmice după ce persoana este testată dacă a învățat sau nu a învățat lecția cu niște evenimente pe plan emoțional de mai mică anvergură. Și atunci, pentru a îndrepta lucrurile, pentru a redresa situația, bine este să își analizeze ce s-a întâmplat înaintea marilor pierderi, înaintea marilor emoții, înaintea lucrurilor deosebite, ce s-a întâmplat pe plan emoțional. Ce fel de încercare a avut, mai mic, așa ca un extemporal înainte de teză, și nu a răspuns corect. Poate cineva și-a manifestat, cum să spun, iubirea față de ea. Și ea, nu înseamnă că trebuie să răspundă cu da, și ea l-a respins într-un mod în care celuilalt s-a schimbat cumva firul vieții. Asta este o greșeală care în niciun caz nu confirmă învățarea lecției pe plan emoțional, poate să aducă în continuare, cum să spun, la pierderi pe plan emoțional și confirmarea faptului că nu a învățat lecția poate să ducă la momente mult mai intense. După aceea, suntem și moștenitorii și plătitorii lecțiilor pe care neamul, părinții noștri, încă nu le-au învățat. Atunci am aici încă 2 parametri cu valori mici. Am aici să nu ucizi, să nu faci abuz de sex. Lucruri care vin ca lecții de pe neamul mamei. Și atunci, strămoșii din partea mamei au făcut greșeli legate de violență, legate de sex. Persoana cu pricina alte vieți a făcut și ea greșeli legate de violență și legate de sex, care au adus-o în acest context, în această familie, în acest loc unde poate negocia, poate învăța, poate dovedi că a învățat lecțiile astea. Violență și sex poate să însemne în general un viol. Deci undeva pe neamul mamei, un strămoș din partea mamei, posibil să fi făcut vinovat de un viol, sau să fi avut un comportament extrem abuziv în cadrul căsniciei. A schimbat oricum, violent fiind, pe aspectele astea sexuale, violent fiind, a schimbat firul vieții unor persoane. Și atunci persoana cu pricina are de învățat sau are de plătit aceleași lecții. Deci ar fi de desprins de karma de neam învățând lecțiile cu pricina. Am aici o numerogram. Uite că la nivel de suflet, lecțiile ar fi fost de genul atingerea unei forme de maestrie, atingerea unui înalt nivel de evoluție spirituală. Numai că acest 11, dacă nu mă raportez corect la el, cumva cade, colapsează, se duce și el în 2. Deci, la nivel de sine, lecțiile legate de căsnicie și ce am mai spus, la nivel de suflet, lecțiile legate de dependența de o relație
de un partener. Deci, sub toate aspectele, lecțiile astea legate de relații și de energia masculină și de asumarea răspunderii sunt cele care definesc persoana ale cărei valori radiestezic numărate, a cărei mandală și a cărei numerogramă le am acum pe ecran. Una peste alta, cam astea sunt lucrurile pe care rapid le putem spune despre o persoană. Sunt lucrurile de la care putem porni împreună cu persoana, cu pricina, o discuție mai amplă apropo de analiza evenimentelor în care a trecut, care evenimente sunt importante din acest punct de vedere, care elemente ar trebui reparate, unde ar trebui să manifeste mai multă compasiune față de ea și față de bărbații din viața ei, cum ar putea să se ierte pe ea și să ierte și pe acei bărbați care au trecut în viața ei, ce are de făcut ca să se desprindă de karma de neam venită din partea mamei și cum ar trebui să urmărească și în trecut ce s-a întâmplat pe plan emoțional, dar să fie atentă și de acum încolo la toate micile sau marile evenimente pe plan emoțional, pentru ca să nu mai apară lucruri de-astea neplăcute. Sigur că aici, în mandală, în numerogramă, mai sunt încă multe alte lucruri posibile de spus. Am putea spune că sunt unele greșeli, încălcări de legi, de reguli, de încălcarea unui protocol care au făcut ca partea asta de carismă personală și apariția copiilor să nu aibă un aport atât de important în viața persoanei. Am aici o posibilă relație de iubire de ea la prima vedere, care nu a fost împlinită, nu a ajuns la a fi căsătoria acestei doamne. Și atunci pot să mă gândesc că a intrat din diverse motive. Viața ne duce câteodată în direcțiile astea. A intrat într-o căsnicie, dar sufletul ei a rămas în altă parte. Și atunci nu merg relațiile și pentru că există o relație neîmplinită, nedusă la capăt, există o suferință care era anunțată și ea de karma mare pe plan emoțional. Multe alte lucruri se pot spune. O astfel de interpretare față în față durează 40-50 de minute și foarte important este și feedback-ul primit. De asta e bine ca interpretarea să aibă și aspectul ăsta de discuție, măcar printr-un schimb de e-mail. Puteți comanda astfel de interpretări. Dacă intrați pe site, pe sfat.info.ro, aveți un link în descriere. Puteți învăța să faceți astfel de interpretări participând la cursurile de interpretare a e-mandalei, de interpretare a parametrilor radiesteziei multidimensionale și de interpretare a numerogramei yoghine. Toate informațiile astea sunt utile pentru a ne redresa, dacă este cazul, pentru a ne perfecționa, că și toți ne dorim asta, pentru a evolua pe plan spiritual. Dintr-un astfel de tablou se pot trage concluzii și legate de profesie, de domeniu în care omul își poate atinge mai bine potențialul. Sunt lucruri legate de căsnicie, legate de copii, legate de sănătate, poate. Acum, astfel de interpretări nu le fac numai eu.
Sunt o serie întreagă de oameni care au fost la cursuri și au învățat și eu am toată încrederea că ei pot să facă foarte bine așa ceva. Dacă v-a plăcut și acest filmuleț, puteți să dați acolo un like. Dacă doriți să fiți anunțați și de filmulețele care urmează să mai apară, și pentru că ele nu apar, cum să spun, chiar așa o dată pe săptămână cum mi-aș dori, e bine să dați acolo și un click pe abonament și pe urmărește acest canal. Vă mulțumesc!